Iar te-ai cufundat în stele și în nori și în ceruri înalte, de nu mai uita în calde sufletul vieții mele. În zadar râuri în soare grămădeșnea ta gândire și câmpiile asire și întunecata mare. Piramidele învechite urcă în cer vârful lor mare. Nu căta în depărtare fericirea ta, iubite. Astfel zise Mititica, dulce netezind un părul. Ea spuse adevărul. Eu am râs, n-am zis nimica. Hai în codrul cu verdeață unde izvoare plâng în vale. Stânca stă să se provale în prăpastia măreață. Acolo, în ochi de pădure, lângă bolta cea senină și sub trestia cea lină, vom ședea în flori de mure. Și mi spun atunci povești și minciuni cu a ta guriță. Eu, pânfir de romaniță, voi cerca de mă iubești. Și de-a soarelui căldură voi fi roșie ca mărul. Mi-ai desface de aur părul să-ți astup cu dânsul gura. Te mi dau sărutare, nimeni în lume n-a să știe, căci va fi supălărie. Și apoi, cine treabă are? Când prin crengi s-a fi ivit luna în noaptea cea de vară, mi ținea de sub soară, te-i ținea de după gât, pe cărare în bolți de frunze, apucând spre sat în vale, ne-om da sărutări pe cale, dulci ca florile ascunse. Și sosind la-l porții prag, vom vorbi în întunecime. Grija noastră n-aibă nimeni. Cui? Ce-i pasă că mi-ești drag? Încă o gură și dispare. Ca un stâlp eu stam în lună. Ce frumos! Ce nebună e albastră în dulce floare. Și te-ai dus, dulce minune, și-a murit iubirea noastră. Floarea albastră, floarea albastră, totuși este trist în lume.